Bine ai venit la lecția de șah, programul de pregătire de la zero la maestru. Câte lucruri cunoști despre supraîncărcarea piesei? Ce se întâmplă când o piesă supraîncărcată este obligată să părăsească câmpul unde se află? Câte tipuri de supraîncărcare a piesei cunoști? Știai că lupta împotriva turnurilor pătrunse pe linia 7 este extrem de dificilă? Am pregătit pentru tine 75 de diagrame împărțite în 8 teme distincte legate de supraîncărcarea piesei. Acest video este o sinteză a lecției respective din modulul 3 de pregătire al programului de la zero la maestru. Dacă vrei să te perfecționezi în șah, accesează pagina noastră oficială și abonează-te la acest canal. Când o piesă îndeplinește două funcții de apărare, spunem că acea piesă este supraîncărcată. Când piesa supraîncărcată este obligată să părăsească câmpul unde se află, unul din cele două obiective apărate de piesă devine vulnerabil. Când spunem obiective apărate, nu ne referim doar la piese. O piesă poate apăra și un câmp vulnerabil sau poate apăra o amenințare de mat. Începem cu cea mai simplă supraîncărcare, apărarea a două piese. În această poziție, dama apără nebunul și turnul. Ambele piese ale negrului sunt în siguranță atâta timp cât dama se află pe câmpul C7. Turnul capturează nebunul. Dacă dama capturează turnul albului, turnul din C8 rămâne fără apărare. Aici calul este apărat de turn și de nebun. Prin capturarea nebunului, turnul este îndepărtat de la apărarea calului. După capturarea turnului, albul capturează calul. Prin această combinație, albul a obținut un avantaj important în jocul de șah, două piese ușoare pentru turn. Care crezi că este piesa supra-solicitată în această poziție? Turnul din C7 apără nebunul și turnul din B7. După capturarea nebunului, albul rămâne cu o piesă în plus. Dama neagră apără două piese simultan. Interpunerea nebunului între damă și cal duce la pierderea calului. Capturarea nebunului duce la o poziție de mat. Aici avem o amenințare de mat sau capturare de piesă. După capturarea pionului din B2, albul amenință capturarea calului sau mat pe ultima linie. Sacrificiul turnului la H6 lasă dama negrului fără apărare. În cazul în care regele capturează turnul, urmează damă H4 mat. Mutarea damei la C4 creează două amenințări de mat. Capturarea damei lasă linia 8 fără apărare, iar capturarea turnului permite albului mutarea damă G8 mat. O altă temă interesantă a supraîncărcării este aceea când o piesă apără un câmp de pe tabla de joc. În această poziție, nebunul apără câmpul critic E8. Prin sacrificiul turnului la C8, nebunul este obligat să captureze turnul, ceea ce permite albului mutarea decisivă turn E8 mat. Sacrificarea damei îndepărtează apărătorul câmpului E7. După capturarea damei, urmează nebun E7 mat. În acest caz, calul a apărat câmpul critic E7. O altă temă la fel de importantă este îndepărtarea apărătorului. Dama neagră este apărată de către cal. Calul mutat pe câmpul C7 nu poate fi capturat deoarece se pierde dama. Mutarea regelui permite albului capturarea calului cu tempo, după care se poate captura dama rămasă fără apărare. Acesta este un exemplu clasic de îndepărtare a apărătorului printr-o mutare cu tempo. Albul efectuează un atac dublu cu ajutorul turnului. Capturarea turnului duce la pierderea damei,
iar mutarea regelui duce la pierderea turnului. Aceeași manevră o întâlnim în această poziție. Chiar dacă pare un pic mai complicată, albul câștigă un turn bazându-se pe faptul că dama neagră apără două piese simultan, turnul din C8 și turnul din D4. Te las pe tine să descoperi soluția acestei probleme. Prin sacrificarea damei la A8, albul câștigă un turn. În cazul în care negru capturează dama, pionul din C3 nu mai este legat. În acest caz, albul a folosit supraîncărcarea turnului pentru a dezlega pionul care era legat pe coloana C. Lupta împotriva turnurilor pătrunse pe linia 7 este extrem de dificilă. Turnul albului din F7 este o piesă activă, iar negrul dorește schimbul acestui turn, care creează amenințări puternice. Prin capturarea nebunului cu ajutorul turnului din C1, turnul din F7 este protejat. Turnul din C7 poate fi capturat de turn. Capturarea acestuia lasă turnul din F8 fără apărare. Capturarea turnului din F7 duce la un schimb de turnuri. Putem spune despre turnul din C8 că este o piesă supra-solicitată, deoarece trebuie să protejeze turnul din F8. Turnurile sunt cu adevărat puternice atunci când se află pe aceeași linie, dar devin vulnerabile atunci când unul dintre ele părăsește linia respectivă. Aceeași manevră o execută albul în această poziție. El poate captura liniștit nebunul din E7, deoarece turnul din E8 este supra-solicitat. În această poziție intervine slăbiciunea ultimei linii. Din acest motiv, albul își permite mutarea damei la B7, amenințând capturarea turnului. Capturarea turnului sau a damei nu este posibilă, deoarece intervine o poziție de mat. Negrul e obligat să protejeze regele, ceea ce duce la pierderea turnului din A8. Un jucător experimentat de șah pregătește o astfel de poziție pas cu pas. Care sunt caracteristicile acestei poziții? Câmpul H7 este atacat de două piese, calul și dama albă, și apărat tot de două piese, calul și regele. Calul negrului din F6 este legat situațional de protejarea câmpului H7. El asigură protecția și siguranța regelui. Albul neglijează atacul nebunului, efectuând o manevră câștigătoare prin mutarea calului la D5. Calul nu poate fi capturat deoarece intervine o poziție de mat. Același lucru se întâmplă dacă negrul vrea să salveze dama. Din acest motiv, negrul va pierde dama. Aceeași temă avem și în acest exemplu. Calul din F6 este piesa care asigură siguranța regelui. Dispariția acestui cal duce la o poziție de mat. Te las pe tine să găsești mutarea câștigătoare. Negrul pare că nu are niciun fel de problemă în această poziție. El are un nebun în plus și un pion aproape de transformare, iar turnul de pe coloana G apără regele de un eventual atac al damei pe această coloană. Surpriza intervine după mutarea turnului la D8. Acum turnul din G8 este legat pe linia 8-a, iar câmpul G7 devine vulnerabil. Aici, dama neagră este obligată să protejeze câmpul F6, iar turnul protejează câmpul G7. După mutarea turnului la E8, negrul nu mai poate împiedica unul din cele două maturi.
Nebunul controlează câmpul D8, câmp de transformare al pionului. Care crezi că este mutarea albului care anihilează controlul nebunului asupra câmpului D8? Nebunul din A5 îndeplinește două funcții simultan. Leagă calul din C3 și apără pionul din C7. Datorită diferenței de valoare dintre calul legat și dama adversă, albul își permite capturarea pionului C7 cu ajutorul calului. În cazul în care nebunul capturează calul, se pierde dama. Nu întotdeauna supra-solicitarea unei piese duce la avantaj decisiv. În continuare vom vedea câteva exemple în care, în urma unor combinații, se câștigă unul sau mai mulți pioni. Dama neagră apără calul și pionul din D5. Albul își permite să captureze pionul din D5 cu calul, deoarece pierderea acestuia este compensată de capturarea calului din G4. Prin această manevră, albul a câștigat un pion. Care crezi că este mutarea albului care duce la câștigarea unui pion? Raza X a damei albe trece prin dama adversă și ajunge la turn. Putem spune că dama neagră este interpusă între dama albă și turnul din D8. Care crezi că este mutarea câștigătoare a albului în acest caz? Aștept răspunsurile tale în comentariile acestei lecții. Cunoști noțiunea de mutare silențioasă? Mutarea silențioasă este acea mutare care, indiferent de reacția adversarului, acesta va pierde partida. Prin mutarea calului la E4 se urmărește slăbirea câmpului A4. Indiferent de răspunsul negrului, albul va reuși să captureze pionul A4, ceea ce duce la pierderea damei. Există un refren foarte popular între șahiști: rege sufocat, rege făcut mat. Raportul de forțe între piesele care atacă și piesele care apără câmpul G7 este 3:3. Prin sacrificarea turnului pe câmpul C8, albul rupe echilibrul de forțe asupra câmpului G7. În acest caz, dama din B7 a fost supraîncărcată. Care crezi că este mutarea negrului prin care se realizează două amenințări de mat? Încheiem această lecție cu unul dintre cele mai frumoase maturi întâlnite pe tabla de șah. Regele negrului este sufocat. Pentru a obține matul, el trebuie să fie atacat. Câmpul critic F7 este controlat de dama neagră. Sacrificând dama pe câmpul H7, negrul este forțat să captureze dama, lăsând câmpul F7 fără apărare. Concluziile acestei lecții. Când o piesă îndeplinește două funcții de apărare, spunem că acea piesă este supraîncărcată. Când piesa supraîncărcată este obligată să părăsească câmpul unde se află, unul din cele două obiective apărate de piesă devine vulnerabil. Avem trei tipuri de supraîncărcare a piesei: apărarea a două piese, apărarea unei piese și a unui câmp critic sau apărarea a două câmpuri de pe tabla de joc. Cele mai folosite procedee tactice împotriva piesei supraîncărcate sunt interferența, atacul dublu, atacarea piesei supraîncărcate, îndepărtarea sau eliminarea apărătorului, mutarea intermediară și mutarea silențioasă, schimbul sau legarea piesei. Următoarea lecție este dedicată finalurilor de pioni cu pion pe aceeași parte. Pe curând!